Salutare fraților și bine ați revenit la un nou episod din Buzzcraft. Astăzi vom lua parte la o cursă intensă cu bărcile pe gheață, vom vedea o nouă strategie prin care concurenții vor încerca să-l pună pe Ruski în dificultate și vom vedea un nou tip de duel, Skyblock. Fă-te comod, ia-și ceva de mâncare și pregătește-te, pentru că Buzzcraft începe acum. Oh, salutare băieți! Mă bucur să vă găsesc aici la bărci. Puteți vorbi acum, că văd că sunteți cam tăcuți după... Bună. Bă, dar nu mă, de ce stai acolo, verde? De ce stau eu aici? Pentru că... George, nu tu, mă. A, de ce stă... O să vă rog pe fiecare să vă alegeți cea mai bună poziție posibilă de start, pentru că o să începem proba cu numărul 2. Lăsați-mă să vă explic prima dată cum o să funcționeze această probă, după care o să-i dau start probei. În fața voastră se află râul Cibin, unul dintre cele mai lungi râuri din Sibiu. Voi va trebui să-l parcurgeți în totalitate, să ajungeți în capăt de tot, să faceți sensul giratoriu și să reveniți la start. Prima persoană care o să ajungă la start o să câștige imunitate, iar ultima o să intre automat la duel. Este complet interzis să vă întoarceți de pe traseu înainte ca să-l terminați de tot și orice încercare de a frauda acest traseu va rezulta în eliminare. Sunteți pregătiți? Sunt pregătit, da. Ok. Acestea fiind spuse, să înceapă proba. Nu vă mai blocați, văd că sunteți Nu voi. văd nimic de zăpada asta. Girbo este primul. Am greșit. Daniman este primul. Băi, nu lăsați pe Daniman să câștige. Mă, nu văd nimic, vere. Îl prinde pe Danimanul de la spate. Nu trebuie, ok. Le ia de la spate pe Daniman. Mă blochez. Nu, bă, cât avantaj are Daniman. Nu am, fratele meu, what do you mean? N-ai, nu? Eu azi la început. Deci la început, nu? Cine este din față, vere? E Danimanul! Ce râde câinele. O, stai, shit, nu! Da, mă, da! Pe unde sunt aici, Vere? Pe unde am intrat? Bă, fra, nu! Intrat prin peșteră. Daniman a pierdut avantajul, doar Nu zic. știu pe L-am unde luat pe este ea. Danimanul. Iar primul este Iosua. Vai, Mă vai, ia vai. Danimanul. Nu iau ăstea că... Iosua și-a pus cauciucuri de iarnă, după cum putem vedea. Unde mi... Vai. Și Iosua conduce. Ah, ok. S-a blocat, băieții. Aia zic, mă. Nu, Daniman, nu! Ok. Nu, Ok. Iosua, bravo, Iosua! Avem Ești Iosua foarte și bun. Daniman. O Ce alianță cursă intensă puternică aici. amândoi. Vai. Sunt tare curios ce se întâmplă cu ceilalți. Nu. Bere, am ajuns în copac. Iosua, O nu! sărit, nu! Nu, Iosua! De ce... nu știu pe unde, nu știu pe unde, nu văd de... Nu văd Las de... că nu trebuie să vezi, nu trebuie să vezi. Nu trebuie să văd, nu? Nu trebuie să văd, nu? Nu trebuie să văd! Shit, Iosua, nu! Am luat pe Danimanul! Nu! M-au luat din spate, dar cum? Nu! Bravo, Iosua, bravo! Am sărit și eu, nu? Ah, ok, GG, bă, Nu! Nu! Nu, Și este! pe primul loc este chiar Nu, mă, da! Iosua! Da, mă, da! Nu! Ce se întâmplă cu mine? Bă! Bă, incredibil! Bă, dar se urcau băieții pe mine, Bravo, mă călăreau băieții. Bă, frate, m-am blocat! Nu intrați prin pereți, nu, cine se uită la labirint, vere? nu are voie. Nu, Girbo, Doar pe aici. Bravo, Girbo! cine urmează aici? L-avem pe George? George. Bă, am ajuns și eu, bă. A câștigat mai George. Sami Sami! și a mai rămas Ana. Ana, săracă. Ana o să intre la Asta duel așteptăm. în această seară, băieți. Ce se Ana, întâmplă, Ana? alo? Mai ești cu noi? Hop! Dar era scurtătură pe peșteră, pe acolo pe jos, sau ce era? Crede-mă, nu-i scurtătură, Daniman. Ah, Lasă. ok. Nu m-am Las că băgat, gătăm aici cursa. chiar nu Eu mă m-am gândesc că n-are rost, că Da. oricum... Girbo, du-te pe partea cealaltă, te rog. Girbo, ești pe mut dacă nu te seama. Girbo, ia pe care s-o dus la...
Bă, Vere, eu eram pe mut, fra. Zi pe bune, bă, contentul ăla blană. Măcar record. Ce căcat. Aveai record, bă, la intrat măcar. Să-ți ia Nu vocea. aveam record, Vere, bă, dar m-am blocat în baltă, fra. Stai, nu, du-te că zici imediat. Pune-te pe canapea, lângă Ruski sau lângă Iosua. Și acum stai numai să zic asta și începem după să ziceți. Ok, am revenit acum înapoi la căsuță, iar înainte să se decidă concurenții pe cine vor vota, o să-i întreb cum li s-a părut proba de astăzi. Bă, Cine- fra, eu câștig. A fost chiar faină. O să-mi doresc să înceapă A fost grea, mai grea decât câștigătorul probei, vreau să înceapă să vorbească, doar spun. Deci, bă, proba chiar a fost șmecheră. A fost luptă strânsă cu Dani Man acolo și cred că era și Ruski în spate. Că nu știu, că am auzit că la un moment dat v-ați urcat unul pe altul, nu știu ce am auzit. M-am speriat, fra, am zis, bă, m-am și blocat acolo la final, fra, vai de cap, nu știu, bă. Dar a fost chiar foarte mișto proba. A fost nașpa numai din soia aia, chiar a fost nașpa rău. Ok, Abia ok. vedeai. Dani Man, din câte am văzut, tu ai condus la un moment dat, erai chiar printre primii, iar la final Da. ai pierdut la un punctaj foarte mic în fața lui Iosua. Păi vreau să zic că nu-mi place cum a fost făcut nivelul, pentru că nu înțelegeam absolut nimic din ce parte trebuia să merg, trebuia să sar chestii și la un moment dat am sărit și am ajuns într-un copac. Pedalam într-un copac, mamă. Erau stârne, Vere. Aceste detalii au fost puse pentru a îngreuna. Pentru a îngreuna, nu pentru a ușura. Da, am proba. înțeles. Însă a fost o luptă strânsă cu Iosua. A fost un oponent pe cinste. Eu nu, mă, nu? Și Ruski care a fost în spatele meu mereu și mi-a pus în continuare. Am avut mereu frica să mă întreacă. Ok, Dar până la urmă am fost tot. Am fost mai bun decât el. ok. Se mai întâmplă. Vreau să-l aud acum și pe băiatul care acest episod nu a vorbit absolut deloc. Girbo, ce Băi. s-a întâmplat? Eu din greșeală mi-am lăsat microfonul pe mut. Deci vreau să știți doar asta. Dacă aș fi avut microfonul pornit, ar fi fost cea mai bună probă și deci niște chestii ce mi-au venit de atunci, dar în fine. Am rămas Mai bine că nu jumătate din rundă blocat într-o baltă pentru că m-am dat cu un copac și era o baltă. Vreau să încep prin a spune totuși că eu am fost primul care a avut avantaj. Ok, ok. Dar din cauza la balta respectivă și era ninsoare și m-am panicat și după aia m-am mai băgat în vreo 2 stâlpi. Ok. Hai să Acum, mai facem o dată, nu? opa, a vorbit Sami, a doua persoană care nu a vorbit în acest episod aproape deloc. Te ascultăm, mai te vrea. ascultăm. Nu mai vrea. Am zis că mai putem face o dată, dar să te încopaci. Nu. Nu, Dă-mi o că drujbă. Aici, valoare. aici Dacă îmi dai o drujbă și te încopaci. sustenabilitatea, domnule. Păi Samuel. fac pungi naturale din copaci. Sezonul 2 pe Nil, bro. 100 de metri fără Carduri. copaci. Facem frumos pe insulă. Facem update. Asta o să fie insulă. Fără copaci. Ok, ok. Se dă o propunere către Are Buzzcraft deep. sezonul 2. Rămâneți aproape dacă vreți să aflați mai multe. După film. După Buzzcraft filmul se mai dă o informație puternică în chat, dar înainte să vorbească George, o să vreau să aud și pe Ana, a treia persoană care nu a spus nimic în acest episod și care a și ieșit pe ultimul loc, deci intră la duel. Cine pentru n-a apăsat? Vreau să spun că copacii sunt groaznici. Vă rog frumos să ascultați propunerea lui Sami și să tăiați copacii. Vă rog frumos. Ana? Ana? Băga-mi ceva în microfonație. Băi! Băi! A pus ecou, Ana a murit. Coborât în peșteră. Ruski, Aici, Cristi, ceva la du-te și pune-i la Discord să se audă. Este cumva fantoma lui Ana, care deja... Gata, mă, gata. Gata, ok. Deci stai să mai... o să o ascultăm acum pe Ana. Nu, că eu încep să cred că e troll. Ca să fie videoclipul mai lung, să-și facă minutele. Nu, Alo! Gata, Alo! gata, se aude. Alo! Stați! Deja s-a luat să-mi bat picioarele.
Bravo. Ana este puțin demoralizată după această probă, sau greșesc? Da, păi, da, normal, ce pot să zic, eu am pierdut, dai seama că nu pot să mă simt decât așa mai depresivă puțin. Nu m-a ajutat nici vremea aia de afară, nu m-a ajutat absolut nimic. La un moment dat m-am băgat și într-un deal, nu știu cum am sărit și am ajuns fix în vârful dealului. Am înțeles. Deci da. Ana, dacă cumva deții un totem de imunitate, acum este momentul să ne spui. Din păcate nu dețin. Din păcate Ana nu deține. Și ultima persoană cu care vom încheia, Ruski, dacă dorești să ne spui cum ți s-a părut proba de azi. Eu sunt mândru că a ieșit bine, că a fost distractivă pentru concurenți. Mi-a plăcut și mie. M-au blocat foarte multe chestii, din păcate. Am avut ghinion, pot să zic, dar a fost distractiv. George, pe tine te-am întrebat? Nu, frate. Scuze. Acum am zis. am uitat să îl întrebăm pe George. George cred că a fost cel mai înfrigurat dintre noi. Într-adevăr, nu a fost o idee foarte bună de outfit check, doar am vrut să arăt ce mușchi am făcut la sală, atât am băgat spate și da, m-a îngreunat puțin asta, pot să spun că dacă eram puțin mai îmbrăcat ca Iosua în haine de iarnă, sigur l-am locul 1. Ok. Și o să vă las. Acum, fraților, îi voi lăsa să se... Nu mai faceți-le un pic, că încerc să vorbesc. Băi, gata. Cum te numeai? Dani Manu, ok, mulțumesc. Acum îi voi lăsa pe concurenți să se decidă pe cine vor să trimită la duel alături de Ana. Oare cine a fost penultima persoană? Întreb Sami. Întreb doar pentru că am văzut această strategie a mai fost folosită și în trecut. Nu vreau să insinuez nimic, dar o să vă dau drumul acum la timer. Dau drumul la discuție. 3, 2, 1, start. Băi, eu zic să fie cât mai dramatic. Îl dăm afară pe Ruski. Și eu zic la fel. Eu zic că să punem pe Ruski să fie un duel între gagici. Pe bune. Un duel care vedem dacă este un gentleman să-și lase gagica să facă, să ia premiul cel mare sau va fi un misogin. Vedem dacă Ruski își valorează... Ce să fac, mă? Vedem dacă nu eram aici, n-auzeam. Vedem dacă Ruski o să își valoreze mai mult relația decât banii oferiți în acest concurs. O sumă foarte mare de bani, dar cine știe, poate Ruski își iubește mai mult viitoarea soție. Mă aud? Da, te auzi. E bun. Mă aud și nu zice nimic. Mă aud? Nu mai era. Am avut numai probleme cu mouse-ul. A zis verișoara mea, mă aud. La revedere. Pe Sami n-are rost să-l votăm, că oricum o să iasă tot printre ultimii, deci scăpăm oricum de el mai încolo, deci îl votăm pe Ruski, că e mai bun. Corect. Pe mine, dacă mă duceți la duel, îmi activez hack-ul de barc și... Nu vreau să trag într-o femeie. Deci nu... Bă, un gentleman adevărat. Măcar să tragă iubitul Sonia. Dacă e să o bată, Dani Man, tu ce faci acolo? Iartă-mă că te deranjez. Caut totemul. Ok. Mai dorește cineva să adauge ceva sau considerați că sunteți pregătiți să votați? Suntem gata, Ruski la duel. Să mă. Ok. Bine, mă, băieți. Nu are rost să votăm? Da, nu se știe niciodată. Eu mă duc sus și o să văd tot așa. Știți deja structura. Bă, zis tu, bă, că dreptate, Opriți-vă puțin. Vreau doar să precizez faptul că la voturi nu s-a ținut cont de imunitate. Iar eu am uitat inițial cine a fost persoana de pe primul loc, așa că am aprobat 2 voturi. Numai că, ca să fiu sincer cu voi, aceste 2 voturi nu o să schimbe. Adică persoana care merge la duel e aceeași. Lasă-le așa, frate. Avem voturile în felul următor. Primul vot merge către Iosua. Vot risipit. Da, pe eu să-l votez pe Iosua. Ok. Just because. Nu am un motiv anume. Bun. Mă enervează. Al doilea vot merge către Ruski.
Deci avem până acum o egalitate de 1-1, doar că pentru că Iosua a avut imunitate, nu se pune votul acesta. L-am votat pe Ruski deoarece este o amenințare pentru noi și consider că ar fi foarte amuzant să-l vedem cum se duelează cu gagică sa. Bine că am câștigat, bro. Al treilea vot merge către Iosua, Bă, dar este anulat. Votez Iosua, fără să știe nimeni. Ok. Deși l-aș vota pe Ruski, pentru că așa am vorbit cu băieții de jos, însă Iosua a fost cel mai aproape, mi-a luat locul 1. Puteam eu fi acolo în fața lui. Ok. Și el este cel mai aproape să mă bată. bif real. Al patrulea vot merge către Ruski, 2 voturi până acum către Ruski. Eu îl votez pe Ruski pentru că toată lumea vrea să-l vadă cum joacă contra iubitei sale. Nu are cum să câștige în situația asta. Dacă o bate pe iubită sa, o să vadă mama soacră că a bătut-o pe iubită sa și dacă pierde, o să râdă tot internetul că a pierdut în fața ei. Wow. Deci, Ruski e scoop. Al cincelea vot merge către Daniman. Deci avem până acum un 2-1. Deci eu în principiu vreau să votez pe Dani. Pentru Ok. că și deoarece este pe locul 2, oricum mi-a pus foarte multe piedici în timpul rundei și m-a enervat, pot să zic. Și Doamne ajută. Al șaselea vot merge către Ruski. O să iau letterul și o să scriu în el Ruski. O să dau mai multe motive. Ok, În primul rând, poftim. ok. Așa. În primul rând, a fost cumva spus de Dani, da, de la început. Și asta o crea cumva un val, lumea a început să se gândească să-l voteze deja pe Ruski. Deci prefer să votez pe cineva care deja au acumulat anumite voturi, ca mă pune pe mine la cel mai puțin risc. Și în al doilea rând, are cumva dreptate Dani că o ales să-l voteze, pentru că, da, Ruski fiind mai implicat în anumite activități, știe foarte multe chestii, el oricum e un jucător foarte bun de Minecraft și se știe foarte bine la calculatoare și ce facem noi aici, se regăsește în foarte multe chestii. Și e o competiție foarte periculoasă, cel puțin pentru mine, pentru că eu nu sunt așa de PC geek. Ok, deci tu îl urmezi pe Dani cu acest vot. Pe Dani. Și intuiția ta. Nu pentru mult timp. Sneak peek, Ok. Dani o să-și o ia. Ok, Atât am vrut să spun. poți să cobori. Iar ultimul vot, votul decisiv, merge către Ruski. Eu am decis, alături de coechipierii mei, de acolo de jos, am decis să-l votăm pe Ruski în această seară, să intre la duel cu gagică sa, să vedem ce va face, iar am pus într-o postură așa de nașpa. În această seară, alături de Ana, o să meargă la duel Ruski. O să meargă la duel în cuplu. Ok. Bine, l-am băgat pe Ruski la duel. Acum 100% o să o lase pe Ana să câștige și am scăpat de unul dintre favoriții la premiu. Ce să zic, după cum vedeți, planul nostru a funcționat. Am reușit să-l votăm pe Ruski să se bată cu Ana și presupun că toți ne așteptăm să fie un gentleman și să o lase pe Ana și practic am scăpat în cel mai ușor mod de Ruski. Deci mi se pare o mișcare strategică de clasă înaltă. În duelul dintre Ana și Ruski, eu sper ca Ruski să o lase pe Ana să câștige, să nu fie terminat de ăla, să pot câștiga eu, bați pe atunci. Ne aflăm acum la duel. Un duel incendiar între două persoane care doreau să facă o alianță puternică până la finalul acestui sezon. O avem în partea aceasta pe Ana, iar în partea aceasta îl avem pe Ruski. În ce o să constea acest duel? Ei bine, prima persoană care va reuși să adune suficiente blocuri ca să își creeze un pod până la acest lever și îl va apăsa, este persoana care va rămâne în această competiție. Avem aici și spectatorii, o să întrebăm care sunt favoriții lor. George? Eu sper că câștigă Ana. Girbo? Girbo este mort în cadă. Girbo, ești cu noi? Da. Ce? Dintre Ruski și Ana, cine crezi că o să câștige? Ruski. Ok. Daniman? Eu țin cu Ana. Sper să câștige. Sami? Ana. Și Iosua. Mulțumesc. Eu țin cu Ana. Foarte multe persoane țin cu Ana. Acestea fiind spuse, dacă se poate da de la producție comanda de început, de probă. Da, o secundă. Deci, zi de acum, Ana, nu te da bătută măcar pentru video.
Înainte de asta, Ana, tu ai mai făcut până acum Skyblock? Ai mai participat la astfel de... Din fericire, da, numai că asta se întâmpla prin 2014-2015. E bine, țin minte. Eu Minecraft, deci e super. Deci știi că îți da, poți... Da, o să tot ce pot. Bun. Iar Ruski nu e nevoie să-l întreb, din testimoniale am înțeles că este foarte disperat după jocurile video, deci bănuiesc că... Da. Ok, producția poate să dea drumul. Mai durează câteva secunde. Mi s-a șoptit în cască că mai durează câteva secunde. 3, 2. Da, Ana. Și sparge copacii a lemne, Ana. Copacii, Ana. Da, știu ce fac. O piravă. Ana, faci. Ce s-a întâmplat? A oprit lava, Ana. Lava. Pe partea Anei nu mai avem lavă. Nu frai... E scripted. Joacă la Minding. Bă, ceva se întâmplă aici. Ruski văd că deja are și... Vede, da... Ana transformă lemne în plancuri. Și du-te de mijloc. Și după, fă slab-uri, Ana, fă slab-uri. Și după Asta fac, mulțumesc. Ruski, tu nu fă așa. Mulțumesc, bă, de slab-uri, am uitat. Bă, de ce ai zis? N-ai voie, bro, n-ai voie. Ruski deja văd că a ascultat de băieți. Bă, Ruski, hai, Ana, hai că ai timp. Hai, Ana. Hai, Ruski poate cade. Făceam slab-urile, cum făceam slab-urile? Aruncați cu... În crafting table 3 jos. Aruncați cu bulgări. Aruncați cu bulgări. Dar Ruski nu ajunge, nu ajunge. Du-te, mai farmează încă. Ruski, așteaptă. Bă! Nu mai am lemn. Bă, dar n-ai ce se întâmplă? Ce se întâmplă? Treșează, du-te și mai fă lemne. Gata, Ruski, ajunge până la capăt. O va aștepta pe iubita lui, ești cam bate joc. Bate joc de relație. După acest episod. De cine? Pentru behind the scenes. Ai în casă. Aruncă cu zăpadă noi. Ziceți când da. Da. Ruski câștigă. Foarte aproape. Ana este eliminată la o aruncătură de băți se afla de acest duel. O să revenim acum de la casă. Ana, dacă vrei să spui... Poftim? Dacă putem să mai filmăm o dată? Da. Ce spuneți, chat? Da. Eu zic să filmăm până câștigă. Ruski? Eu zic, da. Bă, îmi pare rău că trebuie să o scop pe Ana din joc. Chiar vreau să continui să joace, mai ales la următoarele minigame-uri, că le-am făcut foarte, foarte faine. Dar din păcate nu prea a avut noroc și s-a cam demoralizat un pic și n-a mai vrut să continue. Și na, ai și tu un pic cam urâtă fața cum am bătut-o. Săraca s-a blocat un pic și la Skyblock, dar aia e ce să mai... Bă, nu pot să cred, nu că o bătut, o umilit-o pe gagică sa. Nu, eu n-aș fi făcut așa ceva, dacă eram cu gagică mea în concurs la proba asta, o lăsat să câștige. Happy wife, happy life, dar se pare că Ruski o să aibă niște probleme acasă. Mi s-a părut foarte neașteptat ca Ruski să-și bată joc așa de iubita lui. Nu i-a dat nicio șansă. Am crezut că are o inimă și el și mai dă și șanse, însă nu i-a dat nicio șansă. Mi s-a părut foarte neașteptat. Nu știu ce cuplu au ei, nu știu, pune mai multă valoare pe acele emeralde, nu știu. Când, după emisiune, cred că va fi ceva frumos în familia aia. Da, nu mă așteptam să câștige Ruski. Chiar nu credeam că o să își distrugă femeia în halul ăsta. Credeam că o să o lase să câștige și să scăpăm ușor de el. Dar e ok, dacă este așa de focusă pe succes și vrea premiul, o să rezolvăm, o să facem. Dacă picăm de la un duel, o să rezolvăm treburile ca de la bărbat la bărbat. M-am așteptat să fiu învinsă, dar nu chiar așa de rapid. Nu mi-a dat nicio șansă Ruski și sper că va plăti pentru asta în următoarele episoade. Chiar dacă e iubitul meu, nu mi se pare corect ca el să câștige Buzzcraft și sunt sigură că cei rămași se vor alia și o să le elimine cât de curând. Le mulțumesc din suflet tuturor celor care m-au susținut și îmi pare rău că v-am dezamăgit. Totuși, dacă vreți să mă mai vedeți într-un posibil sezon următor, nu ezitați să dați subscribe la canal și să-l susțineți pe Manu cu cât mai multe like-uri. Ok, ne aflăm din nou la tabela înfrânților, iar în această seară acasă o să plece Ana.
Ana, dacă dorești să spui ultimele cuvinte către oamenii care te urmăresc. E rău tuturor care m-ați susținut până acum. Asta este. Se aruncă aici cu bulgări, în timp ce Ana îi spune... Îmi merit soarta. Este ok. Ban. Sper să nu câștige Ruski. Asta e tot ce am de zis. Cam atât a fost și cu acest episod, fraților. Vă mulțumesc că v-ați uitat până aici din nou. Și după cum v-am obișnuit, acum este momentul să punem comentariul top pe panou. Hai să vedem cine o să apară săptămâna aceasta. Ei bine, comentariul selectat pentru săptămâna aceasta vine din partea lui Ondra SHH, care spune: mi s-a răcit mâncarea la cât de concentrat am fost la episod. Nu uitați, fraților, dacă v-a plăcut acest episod, să apăsați pe butonul de like și să lăsați un comentariu pentru a putea ajunge și voi în următorul episod pe panoul comentariilor top. Eu am fost Manu și v-am lăsat. Pa!